Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd care este relația dintre tine și o anumită persoană în acest moment, în viitorul apropiat, dar și în viitorul puțin mai îndepărtat, din momentul în care tu vezi această citire. Vom vedea stadiul relației, ce gândiți, ce simțiți unul față de celălalt, ce este la baza manifestărilor celuilalt. Te poți gândi la cineva anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Vă reamintesc de Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche, avem acolo funcții noi, avem compatibilități mult mai amănunțite, e foarte multă informație pe o compatibilitate, așa că vă aștept cu drag, aveți link în primul comentariu. Puteți să descărcați aplicația pe telefon de pe site-ul nostru destiny.com. Aveți link în primul comentariu. Hai să vedem, dragilor. Și vă reamintesc și de aplicația mea, pe care o puteți descărca de pe Magazine Play sau App Store. Hai să vedem ce spune tarotul. Care e situația și ce urmează să se întâmple. Dacă nu aveți pe nimeni în minte, lăsați tarotul să vă transmită mesaje, pur și simplu. Bun. A început citirea cu un 7 de spade. Cineva e în așteptare și e supărat sau supărată. Cineva se simte dată deoparte sau dat deoparte. Cineva se simte mințit în toată situația aceasta. Asta văd clar. Poate să fie și că partenerul acesta minte, fie este o relație bazată pe minciuni. Văd aici multă diplomație în același timp. La baza pachetului avem așa un 7 de bâte și îndrăgostiții și avem, bineînțeles, și Marea Preoteasă. Ei, aici poate să fie vorba despre o situație în care secretele se țin în lanț, poate e vorba de o relație secretă sau de o relație în care nu prea se comunică, o relație în care sunt anumite lucruri care nu au fost spuse. Apoi, între tine și persoana aceasta e 7 de spade. Deci, fie vorba de o relație bazată pe minciuni. Văd aici o persoană care tot stă în așteptare. Poate să fie și o relație în care nu se spun toate lucrurile, dar tot 7 de spade, uite, poate să însemne și o perioadă în care discutați calm, ferm, dar în legătură cu o problemă. Aici eu văd clar că ceva a fost ascuns sau ceva e ascuns. La baza manifestărilor tale avem regele de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. E ca și cum tu vrei ceva stabil din punct de vedere emoțional, tu vrei o relație stabilă, o relație serioasă cu această persoană, dar poate să fie și faptul că ești influențat sau influențată în acest moment de către un personaj important din viața ta. Poate să fie un părinte, poate să fie un prieten, poate să fie cineva de la muncă. Cealaltă persoană, 4 de spade. Cealaltă persoană e foarte gânditoare. Da? Cealaltă persoană se află într-o perioadă în care se relaxează, se simte bine, se bucură de liniște, se bucură de pace. Tot cealaltă persoană, poate știu eu, este într-o perioadă în care vede lucrurile mult mai clar. Cealaltă persoană este într-o perioadă în care e în așteptare. Eu asta văd. Da? În inima ta 4 de bâte, da? În inima ta. Poate e o petrecere în casă, în familie, pentru alții e vorba de o perioadă în care, uite, în inima voastră e foarte puternică această idee de oficializare a relației, de întâlnire. Poate să fie aici și o victorie pentru tine, da? O primă victorie, o primă bucurie. Mai văd în inima ta, în schimb, și faptul că ești într-o perioadă în care te-ai hotărât să te bucuri foarte mult de viață, să te bucuri de ceea ce ți se oferă. Cealaltă persoană, regele de bâte în inima sa, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Persoana aceasta simte foarte puternic aici o atracție față de tine. Este o atracție și din punct de vedere erotic, dar acest om se află într-o perioadă, să zic așa, în care simte nevoia să se apropie mai mult de tine sau persoana aceasta simte nevoia să-ți fie mult mai mult alături. Dar este și un om care în acest moment, nu știu, parcă vrea doar să se distreze, să se simtă bine.
În mintea ta asul de spade. Deci aici eu pe tine te văd foarte hotărât sau foarte hotărâtă, foarte radicală, da? Sau radical. E un moment în care, uite, e ca și cum tu ești serios sau serioasă, vrei să știi cu adevărat încotro se îndreaptă relația, încotro se îndreaptă situația aceasta. Dar e posibil să fie și o perioadă în care ești mult mai fermă sau ferm. Cealaltă persoană, 9 de cupe. Ei, omul ăsta are foarte mare emoție atunci când se gândește la tine, poate simte o oarecare împlinire din punct de vedere emoțional, totuși văd acest om că e foarte relaxat, e foarte liniștit. Mai poate să fie și că această persoană se gândește, nu știu, să vă întâlniți, se gândește să îți fie alături. Poate are să-ți dea o veste și atunci are emoții. În curând, 4 de cupe. În curând aici, în relația aceasta, văd ca o senzație de plictiseală, de oboseală, că și cum ți se oferă ceva sau oferi ceva și nu e suficient. Asta văd clar, deci ceva nu e suficient aici. Pentru alții mai putem să discutăm și despre o conexiune foarte puternică cu ideea de plictiseală, oboseală, poate e ceva ce nu place, ceva ce nu convine de comun acord. Pentru tine, 5-ul de spade. Ei, aici, nu știu, e ca și cum te simți neîndreptățit într-o situație. Poate să fie și că în curând îți dai seama de acest compromis și de această amânare, pentru că, repet, eu simt aici că totuși ceva nu-i curat la mijloc. Uite, e ca și cum regreți, da, ceva anume în curând. Poate să fie și o senzație de nedreptate pe care o ai. Cealaltă persoană, 5 de monede. Ei, celălalt aici, în curând, fie are o problemă de sănătate, fie persoana aceasta, e ca și cum îți spune, hai să ne mulțumim cu puțin sau hai să ne mulțumim cu ceea ce este, dar se pare că tu nu prea vrei să accepti. Ce mai văd aici în curând e că acest om se poate simți singur, se poate simți abandonat dintr-un anumit punct de vedere. În inima ta, ermitul, conexiune cu zodia Fecioară, în inima ta, uite, în curând te văd aici foarte singur, izolat, poate să fie și o perioadă în care alegi să stai singură, alegi să stai singur, o perioadă în care dai dovadă de înțelepciune, dar pentru unii poate să fie și acel moment în care spuneți, gata, m-am săturat de acest compromis, mai bine stau singur sau singură, mai bine acționez pe cont propriu în situația asta. Cealaltă persoană, 2 de monede. Uite, în curând, persoana aceasta va încerca să te împace cumva. Da? Omul ăsta fie va încerca să-ți cumpere ceva, fie va încerca aici să se împartă în egală măsură între două direcții, prieteni și tu, profesie și viață privată, deci între două extreme. Dar e ca și cum aici, uite, va încerca să te liniștească, va încerca să te convingă. În mintea ta, 6 de cupe, în mintea ta. Aici, ce văd eu, e o concentrare foarte puternică pe ideea de trecut, pe ideea de copii, pe ideea de liniște. Ce mai văd aici în mintea ta, în viitor, e faptul că e posibil să aveți niște discuții foarte puternice în legătură cu trecutul. Da? Văd aici că totuși tu vei da dovadă de foarte multă sinceritate, dar și un fel de durere, resemnare în același timp. Cealaltă persoană, cumpătarea, da? O conexiune cu zodia Săgetător. Celălalt va încerca aici să amâne, va încerca să te împace, va încerca să facă ceva. Cu siguranță va veni și fie îți va cere împăcarea, dar tot în aceleași condiții, eu nu văd schimbare momentan. De asemenea, cealaltă persoană aici în viitor, văd că e posibil să te invite undeva. Da? Doar poate reușește să dragă lucrurile. Hai să vedem în final 5 de cupe. Ei, aici lucrurile îți pare că nu arată foarte bine în final. Aici fie vorba de o altă persoană care intervine sau care este deja prezentă. Fie 5-ul ăsta de cupe, uite, poate să însemne și o rivalitate, da? Între tine și persoana aceasta. Poate să fie și niște regrete pe care le aveți împreună. Cineva regretă. La baza manifestărilor tale, regina de cupe, frumos. O legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Tu aici, în viitor, vei da dovadă de multă blândețe, răbdare, înțelepciune,
diplomație, e posibil ca în viitor aici să simți nevoia să te izolezi, să simți nevoia să stai singură, să simți nevoia să te concentrezi pe împlinirea ta emoțională. Da? Mai poate să fie și că vei avea o influență importantă din partea unei persoane dragi. Cealaltă persoană, asul de bâte. Ei, omul ăsta totuși va avea o speranță foarte mare în viitor. Văd aici foarte multă pasiune din partea lui sau din partea ei, o dorință de noi începuturi. Pentru alții, în schimb, poate să apară cineva nou pe la orizont. În inima ta, judecata. Ei, aici, în plan personal, e ca și cum îi vei spune persoanei astea vreo două. Poate să fie și că îți spui cu voce tare punctul de vedere. Poate să fie și că îi spui omului ăsta, uite, ai făcut așa, meriți asta, nu ai făcut așa, nu meriți chestia respectivă. E ca un fel de judecată, da? Posibil să fie aici și un moment în care răbufnești din punct de vedere emoțional și îi spui de toate. Cealaltă persoană, 8 de spade, da? Aici e ca și cum omul ăsta în viitor se va simți blocat, va avea ca un fel de obsesie față de tine, față de o situație. Poate să fie și un blocaj în plan personal. E ca și cum nu poate să-și exprime sentimentele, emoțiile. Își dorește un nou început, are speranță, doar că e foarte mult blocaj aici. În mintea ta, regele de spade. Ei, aici e posibil să vezi persoana aceasta ca fiind un inamic, ca fiind un rival, ca fiind un personaj care nu îți vrea neapărat binele. Mai văd, bineînțeles, și o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Dar, în general, aici să știi că văd faptul că vei ajunge la o concluzie foarte puternică în viitor în legătură cu acest personaj și vei lua o decizie foarte radicală. E ca și cum ți se luminează mintea, ți se luminează sufletul. 6 de monede celălalt. Aici omul ăsta va încerca aici fie să-ți cumpere ceva, fie să-ți ofere ceva, fie persoana aceasta va încerca aici pe cât posibil să te mulțumească cu ceea ce are. Poate veți avea o discuție în legătură cu împărțire de bani sau în legătură cu anumite gesturi, pentru că omul ăsta e ca și cum nu va fi dispus aici să dea tot. Da. Hai să vedem acum ce spune acest tarot. Vreau să văd în primul rând cei cu 7 ăsta de spade. Risc. Deci cineva își asumă un risc, da? Cu 7 ăsta de spade. Sau cineva evită să-și asume acest risc. Uite, e un bărbat aici care se simte pedepsit sau care încearcă să pedepsească. Și e clar aici o problemă. Hai să vedem cu 4 ăsta de cupe ce se întâmplă. Luna, da? Deci aici fie e vorba de faptul că persoana aceasta nu dă multe detalii sau evită comunicarea. Pentru că e ca și cum oferă ceva, dar nu e ceva clar. Mai poate să fie și o veste ciudată legată de o femeie. Sau o veste care presupune multă teamă. E ca și cum omul ăsta nu are o direcție. Sau e altcineva care îi dă direcție în situația aceasta. Hai să vedem aici cu 5-ul de spade pentru tine. E o hotărâre, da, în viitor. Deci e o hotărâre foarte importantă pe care tu o iei. Este o hotărâre care ține, bineînțeles, de sufletul tău. Este o hotărâre care ține de această relație. Da? Și e ca și cum nu mai ai încredere. Da? Nu mai ai încredere în persoana asta, în relația în sine. Hai să vedem. Omul ăsta văd aici că va încerca să îți spună niște secrete. Da? Să-ți spună niște secrete. Secrete care vin din trecut.
cumva e ca și cum omul ăsta își pune aici sufletul pe tavă, dar poate să fie și că nu-i convine faptul că se află ceva. Uite, s-a întors o carte cu 5-ul de cupe, că am vrut să întreb. E vorba de un regret aici, în legătură cu ideea de stabilitate. Poate omul ăsta va regreta faptul că nu a reușit să țină relația. Mai poate să fie și o problemă destul de puternică, poate chiar care vine din trecutul acestui om. Labirint. Adică, ce văd eu aici în final, e o situație din care nu se ies. Da? E o situație încurcată. E ca un labirint din care nu poți să ieși. Acum, și persoana asta, dacă și-ar ține cu adevărat o direcție, că vrea în dreapta sau în stânga, cu siguranță găsește o ieșire. Am întrebat ce-i cu judecata în inima ta și mi-a ieșit inelul. E posibil acum să pui persoana aceasta în fața faptului împlinit în viitor sau chiar să ai o discuție foarte serioasă privind ideea de oficializare a relației, privind ideea de acest nou început. Dar ce văd eu aici e și alt personaj care se implică. Acum fie vorba de o influență pe care tu o ai din partea cuiva drag, fie persoana aceasta e influențată de altcineva. Ce nou început își dorește? Omul ăsta e ca și cum speră, aici va spera spre un nou început, da? Dar cumva un nou început în timp sau un nou început condiționat de timp. E ca și cum ți-ar spune, știi, nu știu cât timp mergem acolo, nu știu cât timp facem activitatea respectivă, nu știu cât timp ne mutăm împreună. Deci poate să fie și așa ceva. Am întrebat 8 de spade și mi-a ieșit barza și călărețul. Da, e ca și cum omul ăsta îi va fi teamă de această schimbare sau va simți un blocaj în a face această schimbare. Da. Și cu 6-le ăsta de monede, ce văd aici? E un drum. Da? Va încerca aici, uite, să găsiți o cale de mijloc, da? Să găsiți o punte comună, să găsiți o rezolvare. Doar că eu nu cred că tu o vei accepta. Avem șarpele. Ei, e ca și cum tu nu vei mai putea să vezi persoana aceasta la fel. E o lipsă de încredere aici. Da? E o lipsă de încredere. În alte cazuri simt eu aici că e ca și cum aveți șanse să apară altcineva în viața voastră. Și e ca și cum apare și un sfârșit la risc. Deci un sfârșit care e la risc, oarecum. Bun. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. S-a întors o carte. Noutăți la drum lung. Aici e posibil să afli niște vești în legătură cu o călătorie îndepărtată. Fie pe care persoana aceasta ți-o propune, fie pe care persoana aceasta o face. S-au întors mai multe cărți. Ia să vedem. Avem așa, te dorește cineva și boală, deci persoana aceasta e ca și cum e bolnav de dorință sau e bolnavă de dorință față de tine, față de cineva anume.
Și aici avem vei reuși ce gândești cu o bucurie mică. Adică și cum reușești să-ți clarifici o anumită situație, dar nu e neapărat cu o bucurie uriașă, dar de clarificat o clarifici. Da? Totuși e ca și cum persoana aceasta e într-un fel de petrecere continuă, se distrează în continuu, se simte bine și totuși speră aici la o dragoste sinceră, doar că persoana asta nu dă dovadă de sinceritate. Și ce mi-apare mie aici? Altă persoană, da? În viața ta, în special. Da. Hai să vedem ce ți-ar spune acest om. Te-am iubit mai mult ca orice pe lume. Niciodată nu mă voi ierta pentru că te-am pierdut. Da? Te iubesc. Deci posibil ca această persoană să nu renunțe. Da? Să vină să o facă pe victima, îmi vine să spun, în această situație. Nu am iubit niciodată până să te întâlnesc pe tine. În final, văd aici că la fel va ține foarte mult de trecutul acestei relații. Da? Îți va spune că își aduce aminte absolut toate detaliile și speră totuși la împăcare. Asta va spune omul ăsta în final, așa cum a ieșit și în cărți. Spune că o să lupte, poate să fie și gelos sau geloasă. Îi pare rău pentru modul în care a reacționat, pentru ceea ce a spus. Dar totuși îi se pare că nu renunță acest om. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.